Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce? De ce? De ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce? De ce? De ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând.
Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce ale copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce ale copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai
Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce? De ce? De ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce? De ce? De ce? Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu.
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu
Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult
Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând.
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând.
Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce al copii se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând.
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând.
Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Părinții se întreabă de ce al copil se poartă așa de ciudat. De ce nu-i ascultă, de ce se prefac mereu că nu-i aud? Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Pătrunde, o Doamne, azi în inima mea, curăță tot ce-i rău. O pildă să fiu și lumină aș vrea pentru tot ce-i al Tău. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu
Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Se minte, se fură, se înjură, se bea, se fac fapte urâte. Aceasta e lumea din ziua de azi, ne spune Sfânta Scriptură. Noi avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Avem nevoie de Dumnezeu, de Dumnezeu, da, de Dumnezeu. Avem nevoie de Dumnezeu mai mult ca oricând. Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce? Soția și soțul se ceartă mereu și se întreabă de ce. Nu se înțeleg frații ei între ei. De ce, de ce, de ce?